Când mai ai întârzie, domnul Bujea? Trebuie să fie la 10. Nu am vorbit eu cu el. Păi, obligația lui era să fie aici. Dar zice că a intervenit ceva neprevăzut și întârzie. Și atunci eu ce vină? Noi ce vină avem? Da. Anunțați rectoratul când a venit. Deci se anulează, am înțeles, nu? Nu, nu, îl așteptăm că vine din moment în moment. Am găsit ei acum. Doamne, convocarea a fost la ora 10. Unul din Cluj. Oficial. Deci. Am și o problemă de rezolvat, am și cursul, nu pot să stau așa la dispoziția lui Bujeac. Da, și frumea. Deci asta e instanța, da? Da. El, cu noastră? Da. Nu, comisie de aici, de aia că procedură prealabilă se numește. Nu se numește nicio procedură. Vă spun eu, legal. O să vedeți. Da. Mulțumim! Cu plăcere! Începem? Păi, cum vrei? Mamă, ce aer e aici? E respirabil, da. Lasă-l, domnul profesor. Unde? Eu stau aici, dacă permiteți, ca să pot să răspund întrebărilor noastre. Nu am venit la cine mai are cheia. Și când am venit am văzut că cineva că n-am luat scoară. Asta spiritul bun. Da, să mai vin eu la deci, până începe, poate doriți niște probe audiovizuale, doamna președintă? Nu doresc nimic, să nu se poate. Ok. Doamna Razăran și o rugăminte, aș dori să contrasemnez procesul verbal, conform dispozițiilor legale în vigoare.
pentru confirmarea datelor care sunt menționate dumneavoastră să fie conforme declarațiilor mele. Asta este procedura și în penal, domnul, și în civil. Nu mă asigură, dacă mă jurist, o avizează, nu este factor de decizie. Eu vă previn așa, deci dacă nu o să semnez, o să atac treaba asta ulterior. Bun. Juristul trebuie să fie la ora 10 aici. Până una alta, eu nu sunt obligat să-l aștept pe jurist. Am probleme profesionale. Deci așteptăm sau începem procedura mea? Nu, așteptăm pe jurist. Totuși, eu la ora 11 mă retrag. Părere de rău, nu sunt la dispoziția unui jurist. Un banal jurist. Consilier juridic. Nu jurist. Care nici măcar, dați-mi voie să spun, nici măcar nu este membru al Colegiului Consilierilor Juridici din București. Este membru la Bacău și lucrează în București fără delegație. Deci, ilegal. Este o comisie înființată printr-un ordin al Ministerului Educației și așa mai departe, toată prin așa, care are ca scop medierea unor mici probleme, conflicte care se întâmplă pe cadre didactice, instituție, între studenți și cadre didactice, între studenți și așa mai departe. Deci nu este instanță, nu este nici nu, practic, în mod normal, n-ar fi trebuit să fie nici un fel de reprezentare legală, așa mai departe. Evident, hârtia este relevantă. Deci, dați-vă atunci să citesc ceea ce am înregistrat astăzi cu numărul 117 din 11-a 3-a, din 18-a 3-a 2011. Păi vă dau hârtia care mi-ați dat-o. Sunteți invitat la Comisia de Etică pe data de cutare. Deci, stimată doamnă profesoare, lăsați-mă să citesc ceea ce citesc și după aia o să pas concluzii respective. Deci, subsemnatul, conferențial universitar dr. Șerban Nichifor, cadru de actii titular la UNMB, comandor al Ordinului Național pentru Medici, ofițer al Ordinului Coroanei Belgiene, referitor la invitarea mea nejustificată la Comisia de Etică a UNMB și pentru intrarea în legalitate, solicit următoarele. 1. Precizarea temeiului legal, respectiv a dispozițiilor legale în vigoare ce stau la baza convocării mele la Comisia de Etică a UNMB. Aici fac o paranteză. La ora actuală, în vigoare este Legea Educației Naționale, legea numărul 1 pe 2011, iar noastră ca și comisie trebuia să fiți înființată prin procesul verbal al Consiliului de Administrație al UNMB. Deci, funcționați, îmi pare rău, ilegal. 2. Comunicarea obiectului, motivelor și a pretinselor dovezi și au determinat convocarea mea. Doamna profesoară, dați-mi voie să citesc. Păi nu, dar nu puteți să mă întrerupeți. Nu funcționa ilegal, pentru că această comisie de etică a fost aleasă, a fost votată pe baza unor legi care au existat. Legea noua educației este în vigoare. A de-abia intrat și se spune că metodologiile de aplicare a noii legi sunt comunicate în 8 luni. Perfect, asta e poziția noastră. Deci, nu, asta este poziția mea. Deci, timp de 8 luni, având în vedere că deocamdată n-a existat nicio metodologie referitoare la Comisia de Etică, din punctul acesta de vedere nu avem ce discuta. Ați fost asta pentru... Dați-mi voie să citesc. Pe ce aveam de spus? Să vă spun motivul pentru care să faci... Păi nu, dar trebuie să-l dați în scris, doamnă. Dați-mi voi să termin ce ați de spus. Deci, solicit în scris precizarea temeiului legal, comunicarea obiectului, motivelor și a pretinselor dovezi și au determinat convocarea mea la Comisia de Etică, abuzivă la Comisia de Etică UNMB, comunicarea hotărârii Senatului UNMB din 10 martie, trebuia să mi se comunice în scris. 4. Comunicarea procesului verbal emis de Consiliul de Administrație al UNMB referitor la componența Comisiei de Etică în lumina dispozițiilor legale în vigoare, respectiv a legii numărul 1 pe 2011, deci a Legii Educației Naționale. 5. Accesul avocatei mele, doamna Liliana Șerban, la orice audiere a mea la UNMB, doamna avocat fiind reprezentanta mea legală și nu o simplă persoană din public. 6. Înregistrarea audiovizuală a audierii mele. 7. Contrasemnarea de către mine a procesului verbal ce va fi redactat cu ocazia audierii mele pentru a verifica dacă declarațiile mele au fost corect consemnate. 8.
amânarea audierii mele până la soluționarea cu celeritate a solicitărilor mele expuse mai sus, invocând în acest sens dreptul meu la apărare, articolul 24 din Constituția României, și dreptul meu la un proces echitabil, articolul 6 CEDO. Totodată, vă informez că în calitatea mea de cavaler a Ordinului Național pentru Merit în grad de comandor, solicit respectarea dispozițiilor legale conforme legii numărul 29/2000 și a hotărârii de guvern numărul 1511/2005. Eu pot să fiu judecat sub aspect etic, la nivelul Ordinului Național pentru Merit, de Comisia de Etică acestui Ordin. Și nu pot să fiu judecat decât cei care au cel puțin gradul de comandor, care l-am eu. Deci poate să fie mare ofițer și mare cruce. Deci, sub aspect etic, ei sunt singurii legal, singura instanță, dacă vreți, morală, legală, care mă poate judeca. Asta este poziția mea, vă rog să luați notă de ea și rest... Am depus-o la registratură cu numărul, cu numărul 1117 din 18 martie 2011. Am terminat cu tot felul de articolele lege. Știți foarte bine, de orice puțin în privința Consiliului de Administrație nu am respectat, pentru că metodologiile, vă repet, legea a intrat în vigoare, metodologie nu există acest Consiliu de Administrație deocamdată. În legătură cu Comisia de Etică, astăzi a spus chemat ca și candidat, ca și coleg. Deci nu ei sunt de judecat în fața pentru cine știe ce de sau prejudicii create prin calitatea noastră de comandor. Și eu sunt, am decorație primită de la șeful stațiului, și, dar nu despre asta este vorba. Dacă a venit și domnul Dujiac, eu doresc să mi se comunice pentru ce a fost convocat, să mi se spună... Doamna profesoară, cred că am fost foarte explicit. Se comunică în scris. Deci, eu nu doresc decât comunicarea în scris și să mi se acorde un termen pentru a lua la cunoștință de actele care stau la baza acestei. Eu le consider un abuz în serviciu în formă calificată și voi trata, domnul consilier, dumneavoastră sunteți consilier, nu sunteți nici procuror, nici judecător. Lăsați-mă să vorbesc și după aia vorbiți noastră, da? Deci, bun, perfect. Deci vă rog să vă păstrați calmul, un nivel cât mai jos de așa, pentru că deja mie îmi îmbâlcă tensiunea, deci eu, în calitatea mea de președinte al Comisiei de Etică, doresc să fie totul să se desfășoare în mod calm, civilizat și la un nivel scăzut de așa, acustic. Trebuie să știți că ați fost convocat pe baza afirmațiilor dumneavoastră de migratoare cu privire la faptul că Universitatea Națională de Muzică duce o politică antisemită. Ceea ce mie personal mi se pare foarte grav, pentru că eu știu foarte bine exact care sunt relațiile noastre și cu statul israelian, care sunt raporturile multor administrații personale cu diverse personalități și așa mai departe. Și atunci, sigur că Universitatea Națională de Muzică poate că mi se pare să mă spune, face din punctul meu de vedere cu la niște acuzații care erau formulate acum 20 de ani și așa mai departe. Deci asta este singur. Dacă nu considerați că ați adus, că ați, cum să vă spun, că din punctul dumneavoastră de vedere nu vreți să vă retrageți opinia, atunci Comisia de Etică nici nu-și mai are niciun scop. Atunci noi, ca și Comisie, după ce ne consultăm cu membrii Comisiei, noi putem să facem o informare către hotărârea Senatului, că dumneavoastră nu le recunoașteți ca și denigratoare afirmațiile și Senatul hotărăște. Asta este singurul rol al Comisiei de Etică, de mediere. Deci acestea sunt motivele pentru care a fost chemat. Dacă dumneavoastră nu considerați că lasă de simplu de imagine universității, cred că lucrurile sunt deja... Îmi dați și mie cuvântul, doamna? Dar doresc să nu fiu întrerupt. Eu nu v-am întrerupt, nici pe dumneavoastră, nici pe domnul Dujiac, nici pe altcineva. În primul rând, dumneavoastră faceți o afirmație care este total aberantă, că eu am făcut aceste scrisuri în format electronic, le-am redactat și le-am difuzat prin internet. În primul rând, nu mi-ați arătat textul respectiv. Deci vreau să văd la ce vă referiți, doamnă. Vă rog frumos să-mi dați un set de acte, să mi le comunicați oficial și după aceea voi vă răspunde punctual la toate elementele care apar acolo. Vă rog să-mi prezentați setul de acte. Eu nu sunt instanță să fac dosare. Păi nu, dar faceți afirmația că eu... Stați o secundă, doamna președintă, dar nu-i vorba. Doamna președintă, cu multă colegialitate vă atrag... Cu multă colegialitate vă atrag atenția și consultați-vă și cu domnul consilier juridic că noastră face niște afirmații, iertați-mă, aberante. Doamna, mă puneți deja în ipostaza că eu deja aș fi trimis, adică mă considerați deja vinovat. Stimată doamnă,
sarcina probei vă revine în exclusivitate. Invoc 1169 cod civil, nu mă întrerupeți, și atunci sarcina celui care face o afirmație probează. Vine acum pe codul penal. Și atunci eu vă pot spune că nu ați făcut o afirmație. Păi nu, nu mă opriți. Deci intrăm pe codul penal și fac următoarea afirmație. Suntem aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 persoane. Deci noastră în acest moment ați săvârșit infracțiunea de calomnie. 206 cod penal. Nu mai este calomnie. Perfect. Atunci, infracțiunea de fals intelectual, 289 și uz de fals, 291. Și de asemenea, aceste lucruri sunt deosebit de grave și le tratez conform legii în vigoare, normelor legale. Domnul consilier, sunt convins că nu va trece peste normele legale dacă dorește, într-adevăr, să păstreze o calitate profesională. Nu vă pierdeți, eu îmi pierd timpul, domnul consilier. Deci, domnule, ori respectăm legea, ori nu. Care material? Hai să văd. Care e ăla? Ce scrie aici? Hello, Serban, we played your klezmer. Deci, stați, domnule, este ceva aberant. Deci, este Hello, Serban, we played your klezmer runs for the every time in concert today. One more time on Sunday. Nu înțeleg. Ce legătură are asta cu antisemitismul? Nu mă aparține, domnule. Dumnezeu, scoateți cum mă aparține. Bun. Atunci să rezolvăm problema. Nu. Deci... Declarație pe propria răspundere că materialul respectiv nu mă aparține. Și poate să am încheiat... Da. Adică ori v-ați sumat răspunderea... Domnul, asta este singurul text pe care dumneavoastră l-aveți sau mai sunt și altele? Asta. Nu, și pe ăsta sau numai ăsta? Nu, puneți-mi tot setul de acte la dispoziție și pe aia vă răspund. Nu, este inadmisibil asta. Nu. Deci, repet, sarcina probei după aia mai este ceva. Prezumția de nevinovăție, articolul 4, cod de procedură penală. Până la, domnul, până la soluționarea cu o hotărâre definitivă irevocabilă în instanță, sunt nevinovat. De ce declarație? Cum încerc dumneata mie declarație? Doamne, ce calitate încerc declarație? Care comisie? Sunteți ilegal constituit. Deci, sunteți constituția Consiliului de Administrație? Deci, am primit că... Dacă nu mă aparține, domnule, eu răspund distanței dacă mă aparține sau nu. Asta nu aveți un fel de calitate ca să mă interogați pe mine. Nu am ajuns în instanță. Poate ajunge. Și cu siguranță o să ajunge. Sunteți chemat la comisie. Deci cu siguranță vom ajunge în instanță, da? Asta e, deci, ca să simplificăm lucrurile. Bun. Bun. Perfect. Mi se pare și mai corect să vă întreb altceva. Apropo de defăimare, ați făcut afirmația cu defăimare, da? Ce înseamnă? Cum o încadra juridic defăimarea? Cum încadra juridic defăimarea? Nu, dar cum o încadrați? Dom'le, cum încadra juridic defăimarea? Sunteți jurist. Ce să dau, domnule? Eu dau declarație unor organe de legale. Dau la procuratură sau la poliție. Nu-ți dau dumneavoastră. Deci, cum încadrați noastră juridic? Bun. Stimată doamnă. Haideți să fie lucrurile foarte clare. Vă rog să luați notă. Nu. Păi dați-mi voi să termin atunci. Luați notă de faptul că toată această absolut inadmisibilă situație în care am fost pus denumitul Dediu Dan este o consecință directă a plângerii penale pe care am înaintat-o către el legală de data asta. Uitați-o. Pentru trădare, 155 cod penal. Deci, da? Bun. Păi asta, dacă nu vreți, atunci domnul Vujer. Deci, obiectul acestei intervenire este foarte clar. Nu recunoașteți că acest mail trimis de pe adresa șervată în timpul anului din Stimată, doamnă. Nu, eu vreau să vă spun un singur lucru. Eu invoc în acest moment. Stați, domnule. Eu îmi pierd timpul, domnul. Așa. Păi eu ce vin am să-mi pierd timpul pentru ca dumneata ce să-mi explici acum? Dumneata recunoști legea semnăturii electronice? Legea 455. Cum lăsați, domne? Nu e lege? Articolul 5. Deci, domne, serviciu specializat de criminalitate. Perfect. Sesizați serviciul specializat. De acord cu noastră. Nu. Aparține sau nu mă aparține? Deci, domne, în silogismul ăsta este premiza majoră, premiza minoră. Premiza majoră este legea 45/2001. Înscrisul electronic, fără certificat, din semnătură electronică extinsă, nu are valoare. Premiza minoră mă pui pe mine să spun, domnule, este o
scenare a rectorului Dan Dediu, care v-a dezinformat. Așa, deci, doar, deci declar acest lucru, treceți acolo că este o scenare a rectorului Dan Dediu pentru plângerea penală care m-a alertat-o la el. Păi nu, e declarația mea, asta vă declar. Domnule, păi, asta, păi ce să vă declar ce vă interesează pe noastră? Vă declar ce vreau eu, domnule. Deci noi procesul... Spuneți ce a scris în participă și am să întregute numele. Invitat este conferențial universitar Șerban, pentru că Șerban Nisipă. Subiect, în hotărârea Senatului UNMV din 10 martie, conferențial universitar Șerban Nisipă s-a facilitat la Comisia Fizică. Lucrul conferențial Șerban Nisipă, cuvinte celălalt, numărul 1, 7, a spart, și-a adresat pe doamnele Dumnezeu la Comisiei de Etică și a anexat pe prezentul Dumnezeu, n-are rost să o mai scriu. Doamna Eleonora Enăchescu prezintă materialul, acum era, transmis de pe mail-ul, da? De pe care mail? Stați un moment. Despre care mail a fost transmis? Aveți certitudine că a fost transmis de pe mail-ul meu? Nu, prezintă un text. Stați, păi nu faceți o afirmație. N-am înțeles. La semnătură electronică se pricep? La codificarea? Domnul, păi nu, îmi pare rău. Eu plec în acest moment, ori mă audiați în mod legal, ori eu am plecat. Deci dați-mi voi să... Deci ori mă lăsați să treceți în procesul verbal ceea ce declar eu, ori dacă nu am plecat. Ce declarați dumneavoastră? Păi cum? Dar declarația mea este declarația mea. Deci noi am prezentat, am declarat un material în care spune pe adresa de mail Șerban Nichifor, da, Nu mai utilizez de 3-4 ani. Domnule, nu mai fac afirmații de astea, că le dau în judecată acum, să știți. Am toate dovezile. Îți fac și reclamații la consilierii juridici. Fii atent. Da, păi ne tutuim, că altă soluție n-avem. Nu s-a prezentat niciun material. Care material? Eu n-am văzut nimic. Aici, a mie trebuie să mi se prezinte, ca să pot pregăti apărarea. Dați-mi-l. Comunicați-mi-l. Perfect. O să-l arăt avocatei mele. Înseamnă și prezentat și Senatul Universitar, da? Și care a fost prezentat, da? Și Senatul Universitar, din 10 martie 2011, a stat la baza hotărârii Senatului, da? Așa. Da. Baza. Mie nu mi s-a prezentat hotărârea Senatului. Am solicitat-o. Cum să nu mă intereseze? Așa. Poate ajung prin instanță. Cu siguranță ajung prin instanță. Așa. În penal însă, domnul. Dar nu a fost atribuit, nu scris, atenție, atribuit. Vedeți cum vă... Nu, eu spun altceva, de unde știți ce spun eu? Lăsați-mă să spun. Păi, când mă lăsați să vorbesc, o să spun. Ca urmare a conținutului de păimător... Jurist, Jurist,
Cu siguranță, domnul Gugea. Cu siguranță. Fiți convins. Care e material? Care știu? Hai, domnule, nu mai țineți pe tu de asta, domnule, mă enervez. Dacă? Că n-are semnătură Dumnezeu. Dacă materialul ia aparține? Deci, nu, un moment, doamnă, eu vorbesc, nu domnul Buziac. Bun, întrebarea domnului Buziac. Perfect. Materialul aparține. Mai și dacă este dispus să dea o întrebare. Dacă este dispus să dea mai departe. Domnul Nichifor răspunde. Da. Invocând. Nu, să nu ne complicăm. Domnule, ori mă lăsați să vorbesc liber, ori dacă nu, nu mai dau nicio declarație și plec. Noi am invocat. Domnule, sunt domnul Vâjeac, ori mă lăsați să vorbesc liber, ori dacă nu mă lăsați, eu plec. Bun. Stimată doamnă, păi, dar este dreptul de apărare al meu, doamnă, nu mă lăsați. Am toate libertatea de a folosi toate apărările posibile, inclusiv în podul noastră. În dumneavoastră trebuie să-mi garantați, inclusiv în Carta Universitară, trebuie să-mi garantați dreptul la apărare. Păi cum dumneavoastră când mă cenzurați pe mine, ce drept la apărare să? Doamnă, mă lăsați să vorbesc sau nu? Da, da. Bun, spuneți-i domnului Vârșeac să nu mai vorbească. Deci domnul Nichifor invocă articolul 5 din... Păi cum? Păi îmi scrieți că pe mine mă întrebați, că eu declar. Pe mine mă întrebați. Nu, atunci nu. Am plecat. Nu, nu, nu vă supărați. Este o judecată ilegală. Nu. Comisia? Care comisia ilegală? Păi, domnul profesor, este legea... Dar am voie să declar ceea ce declar sau nu dați voie să declar? Scuți, legea este în vigoare. V-am spus că metodologiile de rectificare a tuturor hotărârilor... Care hotărâri, doamnă? Nu vorbesc, vorbesc de legea semnăturii electronice, doamnă. Stați bine. Eu vorbeam de altceva. Nu, doamnă, nu. Deci eu declar și vreau aveți obligația să consemnați ceea ce declar eu. Deci domnul Nichifor invocă articolul 5 din legea 455/2001, legea semnăturii electronice, respectiv. Invocă articolul numărul 5 și numărul 6 din legea numărul 455. Noi nu suntem un serviciu specializat în... Asta este o lege publică, domnule. Per 2001. Articolul 5 și articolul 6? Din legea 455/2001. Referitor la faptul, referitor la faptul că singurul element care poate identifica viabilitatea juridică a unui înscris sub formă privată, deci, nu domnule, lăsați-mă cu regulare. Asta nici nu mai contează, important e asta. Element care validează juridic un înscris electronic ca înscris sub formă privată, este... Deci, care validează juridic? Un înscris electronic. Ca înscris sub semnătură privată. Ca înscris sub... Asta o spuneați la poliție, domnule. Semnătură privată. Este acela... Să vedem dacă impresionează pe ei. Este acela... Căruia i s-a incorporat... Căruia... I s-a incorporat... Incorporat, atașat sau i s-a asociat logic o semnătură electronică extinsă. Asta așa că ne fie o semnătură electronică extinsă bazată pe un certificat extinsă. Așa. Virgulă? Da. Nu, domnule, am trăit. Dar ce mă cenzurezi una ta pe mine, domnule? Asta mă enervează, e un abuz imens, domnule. Bun, stop, am terminat. Perfect. Deci, conform articolului 5 și 6 din 45... Clar. Eu n-am nicio obligație să răspund limitare, domnule. E simplu consilier juridic. Doar ta n-ai niciun fel de calitate să mă întrebi pe mine. Poftiți? Care e material? Care e mail? Văd că este mie adresat, că nu l-am trimis eu. Văd că Hello Șerban. Deci nu. În primul nu avea cum să aparțină mie. Așa ceva nu este, dar de gmail.com și de la scenariu. Nu știu, este bun. De asemenea, afirmă că este înscenarea numitului Dan Dediu. Nu pot să spun. Atunci, dacă nu puteți, atunci vă chem, mergem la poliție și vă chem ca martor, doamnă. De asemenea, poftiți.
Vă informez că dacă nu scrieți, vă chem pe toată lumea deci, martor la procesul penal împotriva numitului Dan Dedea. Deci, afirmă că este o înșelare. Păi, luați de declarat, faceți ce am. Mă rog, luați la cunoștință ce am. Apropo de defăimarea țării, ați auzit? Nu sunt eu. Bun, dar vă explic conjunctura. De ce am ajuns în situația asta? Deci, este o înșelare, domnule, a numitului Dan Dedea legată, realizată prin dezinformarea Senatului. Deci, de asemenea, afirmă că este o înșelare a numitului Dedea Dan, în ce n-are a numitului Dedea Dan, asta ca o glumă, realizată prin Dedea Dan. Dedea Sandu Dan, da, realizată prin dezinformarea flagrantă a Senatului. Dezinformarea Senatului UNMV. Perfect. Motiv pentru care solicită numitului Dan Dedea să prezinte certificatul electronic, semnătura electronică. Numitului Dedea Dan. Numitului Dedea Sandu Dan. Dan, să prezinte Senatului și certificatul și semnătura electronică extinsă. Și semnătura electronică extinsă. Singura extinsă, domnule. Singura în măsură să valideze juridic înscrisul. Valideze juridic înscrisul. Ca înscris sub semnătură privat. Deci, concluzia noastră este că înscris sub semnătură privat. Domnule, iar faceți afirmații, domnule, denaturate. Uite, domnul Vâzea, fac și o afirmație. Dacă vă spun cuvântul herghelie și privatizare frauduloasă 1997, vă spune ceva asta? Are mare legătură. Și dacă vă spun că dumneavoastră sunteți ilegal la București Consiliu, dumneavoastră sunteți membru la Bacău, la Colegiul Bacău, dumneavoastră n-aveți voie să funcționați aici fără delegație. Ce părere aveți de asta? Vreți să vă mai spun mai multe despre dumneavoastră, domnul Vâjeac? Nu, băi, văd foarte mult de treabă. Vă dau și numărul noastră de cod. Să răspundem la poliție. Nu, nu, vi le spun noastră. Să intrați în legalitate. Deci să intrați în legalitate și după aia eu n-am să discut cu ele. Da. Deci, domnul Nu vă scapă de nimic. Vezi de treabă. Ești și rău voitor, nu numai altfel. Vădită rea credință. Nu, nu, ne tutuim pentru că există o anumită doză de obrăznicie în afirmațiile noastre. De impertinență. Și acum să ne dați comisia. Așa. Dar puteți să mergeți în care. Lasă și doamnă. Deci eu înțeleg că am încheiat, da? Mai doriți probe în plus? Nu. Ok. Nu intrați, doamnă. Sunt convins, doamnă. Noastră, da, domnul Vâjeac, mai puțin. Pe noua lege, noastră, nu aveți dreptul să fiți membru în comisie. Pe noua lege a învățământului. Mă arătați și mie. Noua lege a învățământului este cu metodologia în caz de elaborare. Așa. O să citesc, doamnă. Da, da. S-a scris mai. Am scris mai mare. Deci, participă profesor, invitat la un subiect cu hotărârea de natură.
profesorii vitale, domnul profesor Vitorul, ce scrieți? Prezintă cererea care n-a mai scris. Cererea noastră care așa, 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 bun. Vă rog să rămâneți, că poate mai... Mai rămâneți, doamnă. Stați, până iscălezi, așa este procedura, este normal. Da, da, da. Deci, doamna Eleonora Enărchescu prezintă materialul, textul transmis de adresa din data de votare, da, anexat prezentului proces, da, verbal și care a fost prezentat și Senatului Universitar. Da, din, da, așa. Și asta la baza... Cine l-a prezentat? N-a spus cine e reclamantul. Nu, nu, este nu. Cine așa? Este Sfântul obligat. Duc? Nu, nu, Sfântul e obligat Duc, cine? Comisia să nu spune pe zicem. Ah, da, e anonim, exact, da. Da, mai și care... Da, nouă, domnule, nouă. Aracis, legea Aracis, sunt expert Aracis, da? Să termine de citit. Care a fost... Ba da, Aracisul va acredita pe zi. Așa, care a fost prezentat Senatului Universității Ținul Fișei ca urmare a... Oținutului de făimător. De făimător a... Al, nu a mesajului, este... Al, da, păi dacă e toată lumea vorbea... Așa este. Pentru domnul, ca să nu fim. Domnul jurist îl întreabă pe domnul Șeman Hivo dacă materialul îi aparține și dacă este dispus să dea o declarație de proprie răspundere în acest sens. Da. Domnul Vesea Șeman Hivo invoca articolul 5, articolul 6 din legea 45 ca singur element, nu, că singurul element, a, care că singurul element care validează juridic un înscris electronic, în format electronic trebuie să scrieți, va, ce spune mai departe? Ca înscris, a, ca înscris sub semnătură privată este acela, acela căruia i s-a incorporat, deci nu statul, singurul element care validează este acela căruia i s-a incorporat, sigur, atestat sau atașat sau atestat logic o semnătură, da, exact, sigur. Logic o semnătură electronică extinsă. De, nu cred că ați consemnat, nu este corect gramatical. Deci, domnul. Păi, dacă nu asta m-ați întrebat toată vremea, atunci. Deci, domnul, invocă articol, așa, arătând că. Că singur, arătând că. Arătând că. Arătând. Arătând. Da. Că singurul element care ce validează, că este, nu e ființă, ci e lucru. Dar putem anexa... Haideți că... Ce validează juridicul, e un înscris adărăt... Chiar nu are rost să fac. E un scris... Ca scris supranăt, este semnătura electronică. Da, mă rog, da, privată, mă rog. Și vă repet încă o dată. De asemenea, afirmă că... Este o scenare a anumitului de Diudan, da? Realizată prin defăimarea, dezinformarea, exact, pardon, Senatului UNMB și solicită numitului de Diudan, Dan să prezinte Senatului semnătura, și exact, semnătura electronică extinsă, extinsă singura... Validare, exact, perfect. Comisia de etică a luat... Perfect, e foarte bine. Vă rog să semnați și... Unde se vezi? La sfârșit. Așa, da. E regulă. Bine. Perfect. Lasă-o pe fond de metrezi să chemăm să ne deschide cineva. Nu știu dacă suntem închis, dar nu avem... Oricum... Avocata mea s-a sesizat de faptul că nu i-ați permis să intre aici. Un avocat poate să intre oriunde, să-și reprezinte legal clientul. Este o altă gafă care a făcut și care o să vă coste. Pardon. Dar avocatul e persoană publică, doamne. Dar știți ce se întâmplă? Avocatul e prezentatul meu legal. Cum să nu fie incriminare? Când mi s-a spus, mi se cere o declarație pe 292, cum să nu fie incriminare? Păi, drept, asta nu-i incriminare, domne? E incriminare. Hai, lasă-mă. Nu, vinul de nevoie, domnule. Unde-ți fac ilegalități? Să nu mă la, doamne. Nu, nu, noi nu. Dar consilierul juridic este de vădită rea credință. Și incompetent profesional. Eu nu sunt incompetent juridic. Și incompetent profesional.